Poate că nu suntem capabili să prezicem viitorul. E just, e drept. Mai putem să fim atenți la trecut. La ce s-a întâmplat înaintea noastră. Și din acest punct de vedere, arta și istoria au foarte multe lucruri în comun. Pentru că ambele sunt eterna creație a noului pe tiparele vechi. Și aceste tipare le putem întâlni pretutindeni. Chiar în piesa aceasta lui Henry Gibson. În viețile personajelor din piesa asta. În viețile noastre. Și în război. Da, războiul e un foarte bun exemplu. Războiul de clasă. Războiul între națiuni. Războiul între ideologii. Războiul între iubiți. Eu sunt Iulia și tot ce-mi doresc e o lume mai simplă. Sunt Tudor și vreau să oprim războiul din Ucraina. Sunt Andreea și îmi doresc o societate fără abuzuri asupra femeilor. Sunt Carl și aș vrea să-L ating pe Dumnezeu. Sunt Adam și îmi doresc o lume în care sufletul artistului să conteze. Sunt Teodora și îmi doresc o societate în care să nu existe judecată sau rușine. Dacă toate astea sunt posibile.